Robert. Salut! Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Fac și eu un video cu dragul nostru Raul. În sfârșit am terminat casa. Încă nu mai trebuie să facem încă un etaj. N-am făcut destul, că te omor acum. Mai trebuie încă un etaj și gata. Fucking ploaie. Moară. Robert. Mă arunc și eu. Gata. Cine-i primul? Dracu. Eu. Dracu. Mami. Fac, eu am căzut. Fac eu, motherfucker. Taci, mă, din... Motherfucker. Taci, băi, prostule. Motherfucker. Ești prost. Te-ai căcat pe mătan, dracu. Moi. Glumeam. Vrei să vezi unde am ajuns? What the fuck, cum dracu ai ajuns? Exact. Cum dracu ai ajuns acolo? Sunt parcurist, am diplomă. Da, în pulă. Zboară pasăre, zboară. Du-te în... Zboară pasăre. Dacă mă omori, mă scot de pe mapă. Doamne, și mai tipăt. Știi că dacă mor, mă scot de pe mapă. Da, știu. Și încep alt joc. Eu vreau să eliberez zona. Robert, ai vrea să sărim într-un copac mare? What the fuck? Așa. Ei. O, boli! Moară. Oaie. Mort. Da, nu. Hei, ai oaia care... Nesimțitule care ești să te ducă dracu în pulă. Am luat-o. Ai luat... O găină. Te omor, lasă-mi și mie lucruri. Ce? Dracu să fuți. Te spun. Și eu. Te spun. Că m-ai făcut prost un pic handicapat. Bună, Robert. De dracu ești. A. Era în vârf. De unde o să cazi? Tum! What? Nu știu cum am ajuns. Bă, da, ți-ai băgat viteză. Parcuri. Eu ți-am zis că am diplomă. Tu nu ai. Fuck! Am căzut. Fuck off. Nu! N-am căzut. Nu! N-am Văd. căzut. Bă, ai căzut. Da, cică. Da. Cică mare, sunt în copacul din care a sărit. Cică mare. Fuck, am căzut. Fuck off. Înserează, hai acasă, mai. Stai, mai vreau să încerc încă o dată. Eu merg acasă, papa. Bine. Așa. Mamă, câtă sabie mai am. Puțină. Mai ai durabilitate puțină dacă ai dat în toate animalele posibile și în mine. Tu nu ești animal. What? Bă! Și eu trebuie să te arunc. Bă, nu. Ba, dacă tu ai făcut asta intenționat. Dacă tu o meriți, dacă ai dat Era în mine. al meu. Bă, nu, atunci eu aproape muream că mai aruncat din copac. Zboară, pasăre, zboară! E nesimțit rău. Bine, nu-ți mai fac bine. Îți dau kick. Îți dau kick. Am zis că nu mai fac, Doamne. Dacă te omor eu acum. Dacă te
omor eu. Vrei să-ți fac o poză? Nu. Hello! Nu! Hello! Nu, că mă bați. Nu, îți promit, uite, pe video. Nu! Trei. Ce prost. 2, 1. Aleluia! Te-am prins! Ce tare ai ieșit! Oh my god, cum plouă, eu merg jos. Și eu. Să-mi bag piciorul. Eu primul. Ha. Ai torțe. Nu tu. Fac eu. Sapă jos. Ce că s-a făcut? Păi tu ai lucrurile. Ai lopata, ai... Ce dație? Nu, nu mă mai joc. Mai am nevoie de toate. Păi da, adică să... Nu, stai, putem să fac... Ia niște piatră, eu iau lemn. Stai să se facă dimineața, că eu nu văd nimic. Pentru că putem să facem cărbune doar din... doar să ardem Niște lemn. lemn Normal. cu niște lemn din ăla făcut. Da. Am eu lemn făcut. Merg să aduc lemn. Am eu lemn. Și lemn normal și lemn făcut. Trebuie. Mă aduc eu. Uite unul aici. Deci, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 ori 4, cât facem? Deci 7, 14, 21, 28. 28 de cărbune o să avem, Raul. Și 28 de beți avem nevoie. am 52. 52. Tot mai joc de mine. Da, fii atent. What? Dacă nu știți de pe ce filmăm, de pe un 9x6, aplicația este Mobizen Da. și butica asta lui Robert Mare Taci. e așa de mare că Taci. la Ba nu. masă m-a făcut să râd. Ba nu. A- Ba nu minte ăsta. A strâns Da, fraților, cei care vă uitați acum, eu nu o să fac vloguri, o să fac doar unele vloguri speciale când o să împlinesc 10, nu, 50, 100, 1000 și 1.000.000 de abonați. O să fac live-uri speciale. eu, Și o să fac și... dacă nu știți, eu deja m-am apucat de vloguri. Robert mi-a cerut să facem așa un video și am zis, hai bine, m-a implorat. Dacă nu știți, ba nu. ba da, Bun. când Și se acum? face dimineața vrei. Sapă cum? Să te omor. Nu, pentru că nu văd nimic. Ba vezi. Nu se. Cafea. Vezi cafea. Nici. Aleluia, plouă ca apula în dracu. Nu mai. Dar am filmat deja. Eu. Au, au, mă. Ce? Dacă nu știi ce eu sunt un parcurez mai bun decât Robert, Pentru că ești mai nesimțit. dar ce parcurez sunt eu? Sugi. Du-te în piscine, nu mai... Robert! De ce? Că o să cazi? Poate, nu știu ce o să facem, dar știu că va fi ceva mare când o să împlinesc 100 de abonați. La 50 o să fac, nu știu, un live special, nu știu cu ce.
Dar totuși... Dacă l-auziți pe Raul, l-a spus, curlețul meu. Nu știu de ce. Lol. Dar vă rog, dacă nu știți să vă abonați, apăsați pe butonul acela roșu de subscribe și o să vă apară toate notificările. Și sper să vă placă videoclipurile care o să le postez și să dați un mare like. Și la mine. Da, și la el. Michela Vali Mintinescu, așa mă numesc eu. Ba nu, Valiriax. Ba nu, Valeriax e controlotat. Eu am contul meu, mai rău. Tu nu Eu te mai eram- joci? Ba da. Eu i-am făcut contul ăla. Ok. Bum. Bun. Când se termină ploaia asta? Ba nu știu. Mamă, cât de seară s-a făcut, nu mai văd nimic. Văd. Atunci eu cum văd? Abia dacă mai văd. Atunci eu cum văd? Am zis abia dacă mai văd. În sfârșit se face dimineața. În sfârșit, trebuie să merg la mină. Laminat. Pardon. Am găsit deja piață. Bravo, sparge 8. Doar 8. Ca să facem un furnace.